Hai bună la toată lumea și bine ne-am regăsit din nou pe vlogul, faimosul vlog Boss la țară. În vlogul ăsta încă nu știu ce să fac, nu știu, vedem, am ceva în plan. Ca idee, nu mai am piatră, deci n-am cum să continui cu lucrările la platou ăsta ce fac pentru târnați, ce mai am de făcut. Deci o să mergem după piatră. Dacă fac rost de piatră la cât îmi trebuie, atunci poate mă ocup și de trotuar. Până atunci, să văd ce mai îmbărt. Mai am de ceva lucrări pe interior, să pregătesc bucătăria soției. Să o pregătesc cât de cât, să aibă și ea un loc în care să își facă de lucru. Pentru că ați văzut, mai taie iarbă, mai face câte una alta, nu, e greu și pentru ea. Așa că trebuie să gata bucătăria. No, hai, ce să vă zic, dați un like, o susținere, un comentariu, o idee, ca de obicei. Hai să vedem ce iasă și din vlogul de azi. După cum se vede, am decofrat. S-a întărit bine. După cum se vede, nu mai am piatră. După cum v-am zis, trebuie să mă duc să fac chiar rost, să fac vreo 2 transporturi cu duba. Îl aștept și pe fratele o să vină să mă ajute, că numai eu cu soția e greu. Greu pentru ea, nu. Eu încă duc. Încă mai ridic pietre, încă mai car pietre, e ok. Cam așa arată Rocco, nu? Repete, când filmezi trebuie să vii și tu. Cam așa arată lucrarea. Și cu asta trebuie să mă duc înainte. Am o lățime de 3,30 m din peretele casei până în margine. Am să fac un târnaț cam de 2,5 m și am să las o mică bordură în afară. Cam ăsta e scopul acestui platou pe care am început să-l torn. Și pentru aia îmi trebuie pietre, ați văzut cum fac eu, pun pietre, torn, băr de metal și dăm înainte. Cam ăsta e stilul meu de lucru. Dacă e bine sau nu e bine, lăsați-vă în comentarii să vedem ce iasă. Din 3 idei, 4-5 iasă o idee bună. No, hai, îl aștept pe fratelo și să mergem după piatră. Hai până vine fratelo, că întârzie un pic, să mă duc să pregătesc ceva soției. Să vedem dacă o să-i placă. Eu zic că o să-i placă. Hai, vedeți și voi după aia când e gata. Deci, printre altele, am pregătit și locul de muncă a soției, până mă apuc de ea, să se folosească de ea cât de cât. I-am mai pus niște rafturi, am mai avut niște tablouri pe acolo, hai să le pun la treabă și pe ele. Eu, între timp ce mai am de lucru, pot să lucrez fără să fac mare deranj pe aici. Doar pun niște vată și izolez. Dar ea să aibă lucrurile ei pentru să mai prepare câte una alta, să mai pregătească la păsări, la
la ce avem noi pe aici. Eu zic că e destul de ok. Până una alta. Să aibă și ea laboratorul, ei știți că la femei bucătăria contează cel mai mult într-o casă. Așa că asta am făcut. Nu e cine știe ce, dar față de altceva, să nu ai nimic în schimb, eu zic că e destul de bine. Avem unde să ne bem cafeaua când plouă, avem unde să preparăm ceva de mâncare, cât de cât. Deci, e bine. Și am venit și după piatră. Nu ratez să vă arăt peisajul ăsta de munte. Căutăm prin văile astea ce mai cade de sus din pădure. Bine, suntem atenți și la șerpi, să nu fie ceva, să nu avem ceva surprize. Pe aici mai sunt vipere, mai sunt alte orătănii. Trebuie să fim atenți. Noi cam asta facem. Umplu cam jumate din spatele dubei cu piatră. Dacă tot a venit încoace că izvorul nu este în drum, umplem și bidoanele cu apă, facem 2 în 1. Cam asta e munca de azi. Asta va fi munca de azi. Așa muncim noi la piatră. Mai aruncăm din gârla aia de acolo, aruncăm în afară, după aia încărcăm în mașină. Și după aia punem la treabă. Hai să-l ajut pe fratele, să nu stau să mă să filmez. No, ajunge pe azi cu adunatul pietrelor, deja începe să fie 100 de grade. Nu putem să mai continuăm. Am adunat ceva. Îi pe tonul și ceva de piatră. Îi destul, nici nu vreau să cocoșez mașina, așa că hai să mergem după apă acum și după aia să o descărcăm. Merem mare. Ne rup cocoșa. Un pic mai mult. S-a mai cărat de mult? Și am ajuns și la izvorul minunii lor. Să luăm apă. Avem și văcuțe. Avem și peisaj. Și avem și apă. Și avem și bidon. Și avem și piatră. Și avem ditătii. Avem și un anunț. Vând casă de vacanță în localitatea Groș. Dacă sunteți careva interesați, aveți aici numărul de telefon. Sunați și vedeți. Poate. Sunetul liniștii de la țară.
Și hai ultimul bidon și mergem să descărcăm. Gata cu aprovizionarea de azi. Alea le pui jos. Bum. Ce zici? S-a descărcat și grămadă de pietre, mai avem acolo pavelele. Cu ce avem putem să ne apucăm să, adică putem, ne-am și apucat. Deja să săpăm, să pregătim, să cofrăm. Mai am o oră de stat aici, profităm de ora asta, să nu stăm degeaba. Că săptămâna asta după masă. Și iară o chestie, să nu ziceți că o ținem numai în sărbători. Azi e ziua soției, așa că sărbătorim și ziua ei tot prin muncă. Dacă a mea a fost prin muncă și a ei tot prin muncă. Așa e, fata? La mulți ani să ne trăiești. Facem un tort din piatră din asta. Așa. Din pavele, cu umplutură de pământ. Cireșa avem pe masă, punem cireașa pe tort. Mai câte o râmă. Și uite așa. Iasă totul ok. Ai văzut ce cadou ți-am făcut de ziua ta? Ce bucătărie ți-am făcut, nu? Așa, te rog frumos. Așa. No bine, hai, am vorbit prea mult deja. Hai să mai și muncim. Și aici se întrevede vreo oră, două de lucru. Avem o cioacă de prun. Mama lui de prun. Că nu făcea nici prune, numai de ranj. Așa că o să ne chinuim un pic cu el. Barosoane, cred că dai numai un pic pe lângă el și vedem după aia. Vedem cu o sapă mai mică. Vin cu drârul al tai. Legăm iară cu chingă, punem după dubă și tragem. Dacă vine cu tot cu casă, asta este. M-a rămas mai încolo. Da, acolo deja cred că ai bani. Hai? Da. De pace. După cum vedeți în videoclipul de acum, am să vă arăt toate etapele pe care le facem ca să pregătim un trotuar, un platou, cum vreți să le spuneți. Începând de la cărat de piatră, la cărat de apă, că de asta avem nevoie, la pregătit terenul, cum îl săpăm, cum îl aducem la drept, pentru că avem diferență de nivel de n-ați văzut din aia, ca să vedeți cât avem de săpat. Am să filmez și în momentul când facem cimentul. M-a întrebat un urmăritor care e rețeta și cum facem și cum pregătim, că și el vrea să facă. Acum am să vă arăt exact cum
etapa de la cap la coadă, cum conturnăm, cum pregătim, cum facem. Atâta s-a putut azi, azi fiind 13, luni. Eu zic că făcură întreabă destulă. Bine, cu ajutorul fratelou în 2, tura asta în 2 merge mult mai repede. Și am și săpat, am adus și pietre, totul pregătit. Acum gata, către casă, o mâncare, un duș și mergem la serviciul celălalt. Ne vedem dimineața. Nu, și altă zi, am mai adus o mașină de piatre, s-a mărit grămada, a crescut muntele și timpul care îl mai avem scurt să golim ce am săpat ieri de pământ, pregătim terenul pentru următoarea turnare. Cum v-am zis, vă arătăm toți pașii care îi facem ca să vedeți și voi, să aveți o idee care vreți să faceți așa ceva. Cum fac eu, nu cum se face, cum fac eu. Voi, dacă aveți alte idei, o puteți pune în aplicare. A trecut? Da. Așa. O să-l dăm așa. Așa. Ceva de genul. Atât. Ține, nu m-am întins aici până îl întind eu. Da. Hai, Sorina! Opa! Azi n-am reușit nici cum să o scoatem, trebuie să săpăm mai adânc. Facem groapa mai mare, să dăm de rădăcini mai jos, sigur are de desubt. Timp nu mai am, o lăsăm pe mâine. Pe azi ajunge. Chiar nu mai este timp. Da-te mă Rocco, mă, bă, une-se eu și tu. Dar bine că ești. Hai, ne vedem dimineața. Și am reușit să o scoatem. Mama ei, gurița măsii, toate alea. Ne-am chinuit a doua zi, deja avem o oră jumate de când săpăm la ea. Bine că am scos-o. Hai să fac cofragul și să pun pietre. Cofragul e făcut. Acum să împrăștim ceva resturi de grese, faianță ce am mai avut pe acolo. Punem de desubt, după aia venim cu pietre. Și cam asta e procesul. Hai, dă-i! Asta e tată.
Bun. Aici? Așa. Dă-i în gură, dar dă-i așa pe lung, așa. Gabi. Și, după cum ați văzut, am băgat pietre în interiorul copragului. Le-am așezat cât s-a putut. Am mai pus ceva pavele, dacă se vede. Nu. Cam atât pe azi. A trecut timpul și azi. Ne-am chinuit mult cu rahatul ăla de rădăcină. Vai, ce dracu mi-a făcut. Și acum, mâine, de fapt, mâine să ne apucăm să turnăm. Sperăm să-l gătăm. Venim mai de dimineață și îl gătăm. Nu, hai. Pe mâine iară. Jumătate de sac a rămas? Un sfert. Ha? Un sfert. No, și e turnat, acoperit. Nu v-am filmat cum l-am finisat. La urmă o să vedeți produsul final, cum îmi place să zic, mâine când venim, când decofrăm. Fiindcă mai avem vreo oră și ceva de stat aici, profităm de timp și continuăm cu săpatul. Că mai avem de turnat și în partea asta și e de turnat la greu. Asta este, merge greu. Cum v-am mai zis, aici a fost șerpărie înainte. Nimic n-a fost. Trebuie să facem noi acum. Așa că e mult de muncă și turnat și zidit și construit și de toate. Nu le putem face pe toate odată. În funcție de bani, de timp, de toate, de vreme, le facem pe toate. Hai, chiar am vorbit prea mult, să ne vedem de treabă. Am pregătit și terenul, spațiu pentru ce mai avem de turnat. Cam 60 de țanti, 80, vedem cât vine la nivelul celei de jos. Să terminăm o dată cu ăla și să mă duc la Dădiman să caut un racord să mă pot lega de țeavă cu scurgerea
pe care am montat-o cu rigolele și să trag țeava până acolo pe gaură. Să o scot încolo la canal. Deci, pe ziua de azi, făcură întreabă. Și turnat, și săpat. E ok. Hai, mergem la servici. Ne vedem dimineața, ca de obicei. Hai, bună dimineața din nou, o nouă zi. Azi soare, n-a mai plouat. Hai să ne apucăm să decofrăm ce avem aici. Și să vedem ce a ieșit. Și cam așa arată produsul final. Ca de obicei, Rocco trebuie să probeze, să vadă dacă ține. Așa e, Rocco? Ține? Bă, ține, mă! Așa, deci ține. Hai, Rex, și tu? Tobi, care ești? Că nici nu vă deosebesc. Nu, cam așa arată și arată bine. E perfect. Se mărește aria. Încet, încet. Aici mi-am luat racordurile pentru scurgere. Trebuie să o fac și să o și montez și să și torn acolo porțiunea aia. Să fie gata și cu scurgerea. Aici am pregătit de mâncare la băieți. No, hai să vedem ce facem și azi. Ne-am apucat deja până fac eu acolo. Fratele o să sape aici să pregătească terenul pentru următoarea turnare. Și o să îmi văd de scurgere. Eu înainte să le montez pun niște vaselină. Pentru că nu prea intră cum trebuie. Pun vaselină pe cauciucul ăsta. Și atunci o să intre. Da. Titan aici. Acum o să vedem ce tăiem aici. Perfect. Pentru familia noastră. Ceva de genul. No, bun.
E și cam așa arată produsul final, cu montatul rigolei, scurgerea făcută. După cum vedeți, am pus acum să acoperim, să nu avem vizitatori, să fie totul în regulă. Și aici scurgerea montată. Am ales să pun chestia asta, nici nu-mi vin cuvintele acum, cum se pune la borlane, ca să pot să curăț în caz că se înfunde cu mizerie, cu nu știu ce mai... Nu, gură de aerisire, de ieșire, de vizitare, de Dumnezeu știe cum îi zice, că nu mai știu. V-am zis, nu sunt meseriaș, n-am lucrat în domeniu, doar nevoia te învață. Lăsăm să se usuce. Fratele a pregătit terenul pentru următoarea turnare. Ce am uitat să vă zic, rețeta care o folosim la turnat cimentul este de 3 lopeți de balastru, de nisip și una de ciment. Noi, fiindcă nu băgăm lopata în sac, folosim două cancioace. Un cancioc din ăsta. Mai exact. Două din ăsta echivalent a o lopată de ciment. Asta e rețeta pe care o folosesc și vă spun sigur, nu dau greș. Nu se macină. E totul ok. Asta o folosesc de când am început să torn aici la casă, la trotuare, la tot, la ziduri și nu dau greș deloc. Nu, ce să vă zic, fraților, atât cu vlogul de azi. Ne vedem la următorul vlog. Tot cu turnări o să ne ocupăm, cu făcut cofrage, trebuie să continui cu zidul acolo. Deci avem de lucru. Turnăm beton cât se poate, pentru că înăuntru cu lemn putem lucra și când plouă și când e frig. Pe când cu cimentul mai greu. Așa că profităm de timp și turnăm beton la greu. Nu. Ce să vă zic? Țineți aproape. Sper că v-a plăcut vlogul de azi. Atât cât v-a plăcut. Dați un like. Susținere, nu vă mai zic. Din atâtea vizionări, doar 17 susțineri, e perfect. Mergem înainte. V-am zis, pe mine mă ajută foarte mult susținerile pentru că YouTube-ul mă dă mai mult, algoritmul crește și mă dă mai mult pe YouTube. Așa, neavând susțineri, neavând nimic, nici una, nici alta, cam greu. Nu vă costă absolut nimic. Doar pe mine mă ajutați. Nu, hai să vă zic o zi bună, o noapte bună, o dimineață bună, fiecare la ce oră vizionează acest videoclip. Ne vedem la următorul vlog și să fiți sănătoși cu toții.